Potrivit oficialilor Biroului Electoral Central, există mai multe situații în care voturile sunt considerate valabile exprimate. În alți ani, orice buletin de vot care avea mai mult de o ștampilă aplicată, iar aceasta nu era poziționată în patrulaterul care desemna un singur candidat, era considerat nul. Potrivit noilor reglementări, un vot este considerat valabil exprimat în următoarele situații. Ștampila vot este aplicată în interiorul unui singur patrulater. Ștampila vot depășește limitele patrulaterului, dar opțiunea alegătorului este evidentă, inclusiv situația în care ștampila este doar tangentă la un patrulater, dar nu atinge și un altul. Ștampila votat este aplicată în interiorul unui singur patrulater, dar pe buletinul de vot sunt înscrise diverse mențiuni ale alegătorului. Votul este considerat valabil, indiferent de mențiunile înscrise pe buletinul de vot. Ștampila vot este aplicată în interiorul unui singur patrulater, dar pe buletinul de vot s-au aplicat una sau mai multe ștampile fără a atinge vreun alt patrulater. Sunt considerate voturi nule. Pe buletinul de vot nu a fost aplicată ștampila de control a secției de votare. Buletinul de vot are alt model decât cel legal aprobat. Ștampila cu mențiunea votat are alt model decât cel legal aprobat. Nu a fost aplicată ștampila votat în niciunul dintre patrulatere. Ștampila cu mențiunea votat este aplicată în două sau mai multe patrulatere. Ștampila cu mențiunea votat este aplicată în două sau mai multe patrulatere, chiar dacă unele ștampile au fost tăiate, anulate de alegător. Ștampila cu mențiunea votată a fost aplicată în exteriorul patrulaterelor. Ștampila cu mențiunea vot atinge două sau mai multe patrulatere.